Organizarea în această perioadă a tot felul de manifestări menite să pună în valoare obiceiurile și tradițiile din zonă are nevoie de sprijinul financiar al Consiliului Județean, care teoretic ar fi trebuit să aloce bani pentru toate zonele județului. Practic, dacă prin pixul președintelui Ionel Arsene Romanul a primit în bătaie de joc 2000 de lei, hotărârile referitoare la tot felul de asocieri din alte zone au trecut cu votul majorității. La punctul 4 de zi este proiectul de hotărâre privind asocierea județului Neamț cu orașul Târgu Neamț în vederea organizării zilor Ion Creangă, ediția 21. Rog comisia să prezintă rapoarte. Comisia Buget? Aviz favorabil. Comisia Cultură? Aviz favorabil. Comisia Juridică? Aviz favorabil. Supun la conferință de hotărâre. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Se abține cineva? Cu 31 de voturi, hotărârea a fost adoptată. Paharul nemulțumirii consilierilor PNL a fost umplut de decizia președintelui Consiliului Județean Ionel Arsene, care a promovat o hotărâre de Consiliu prin care se alocă bani doar pentru festivalul de datin și obiceiuri de la Târgu Neamț. La punctul 5 al ordinii de zi este scris proiectul de hotărâre privind aprobarea unei asocieri cu orașul Târgu Neamț în vederea organizării cele de-a 5-a ediții a festivalului obiceiurilor și tradițiilor de anul nou. Rog comisiile. Comisia Buget. Aviz favorabil. Comisia Cultură. Aviz favorabil. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Supun la votul de hotărâre. Cine este pentru? Liberalul Lucian Pelepcu a ținut să demonteze afirmațiile președintelui Ionel Arsene din fiecare ședință de Consiliul Județean, prin care acesta declară, rituos, că în Consiliul Județean se face administrație și nu politică. Modul de alocare a fondurilor pentru organizarea festivalului de daten și obiceiuri doar pentru zona Târgu Neamț este, în opinia liberalului, de natură să demonstreze contrariul, adică alocarea doar pe criterii politice a resurselor financiare ale Consiliului Județean. Aș vrea să fie echipată domnul președinte Arsene, dar sunt convins că prin cei doi domn vicepreședinți, prin aparte specialitate, o să ajungă și la urechiturile sale. După cum ați văzut, noi grupul PNL în cadrul Consiliului Județean a fost edificat pentru aceste asocieri în vederea desfășurării diverselor activități în OAT-ul din județ. Însă, domnul președinte, la fiecare ședință de plen, ne afirmă că dumneavoastră în Consiliul Județean face doar administrație și nu politică și la fiecare conferință de presă o face. Însă văd că toate asocierile astea se fac strict, eminamente, 100% pe criterii politice. Ce mă face să spun acest lucru? În data de 18.11.2016, primăria municipiului Roman a făcut o adresă pentru conducerea Consiliului Județean prin care cer un sprijin în sumă de 30.000 de lei pentru două evenimente. Mai exact, carnavalul de Crăciun, văd și festivalul date și obicei. Nu face subiectul unei ordini de zi. De aia vă rog, dacă s-ar putea măcar în ședința de 20 lei care va fi, să țineți cont și de doleanța primăriei Roma, pentru că și în municipiul Roma trăiesc tot nemțeni care merita să beneficieze de ajutorul nostru a Consiliului Județean. Încercând să atenueze nemulțumirile, vicepreședintele ALDE Ionela Safte a încercat să îngaime o declarație de genul sigur se poate avea în vedere, votându-se însă doar proiectul de finanțare a festivalului de datin și obiceiuri de la Târgu Neamț, solicitarea Romanului rămânând fără finanțare. Da, sigur nu ne vedem nimic, suntem în seamă, să nu luăm în seamă și o propunere, discuția dumneavoastră. Supun la vot. Cine este pentru? Aproape proiectul de hotărâre. Cine este împotrivă? Dacă se abține cineva. Trecem la punctul 6 al ordinii de zi, cu 31 de voturi pentru. Și Romanul a rămas pe din afară și cu singura alternativă de a se descurca cu fonduri proprii pentru organizarea manifestărilor de sfârșit de an.